Bine v-am găsit la cel de-al 4-lea episod din Minecraft România. Ok, o să continuăm. Nu știu cam ce o să facem, dar să vedem. Perfect. Mă voi duce să văd. Cred că... Da. Vine noaptea. Să intru în casă. Închid. Închid. Haide, închide-te. Gata. S-a închis ușa. Perfect. Cred că vine noaptea și nu vreau să mă risc. Țineți minte că aici am găsit niște cărbuni. Ei bine, eu aș zice să sap mai jos. Cine știe ce mai găsesc? Hei, unde? Ce? Nu. Nu, m-am blocat. Ba nu. Gata. Perfect, mi-am făcut și niște scări aici. Și acum să păm încoace. Și din păcate nu văd nici nu. Cred că ar trebui să pun o torță pe aici. Da. Barna. Așa. Perfect. Mult mai bine. O să am nevoie de un alt târnăcop. De unul nou. Mi-l fac eu imediat. Pentru că nu știu cât mai ține acesta și... Perfect. Să iau bățul. O să-mi fac unul tot de piatră, pentru că deocamdată nu pot să-mi fac un altfel. Iar... cum ar veni... Oh, nu! Nu, am uitat să-l iau. Ce prostie am făcut. L-am pus pe masă, am pus toate piesele, dar am uitat să-l iau. Gata. Perfect. O să stai acolo. În caz de ceva să-l am mereu la mine. Da, acolo nu mai am treabă. Dacă nu mă înșel, s-a făcut noaptea. Nu de alta, da. Da. Ar trebui să ne ferim de zombi, dar la câte torțe am pus, nu cred că va fi vreunul. Oricum, să vedem. Și o să ies afară. Cred că ar trebui să-mi fac și o sabie sau chiar două. În caz de orice. Da, o să-mi fac. Așa. Două. Cum am zis, sau să mai am nevoie de bețe. Și încă una. Pe care o să o pun. Da, o să-mi fac un cufăr care să-mi țin mare parte din chestii. O să țin acolo 3 stea de zahăr și celelalte lucruri mai puțin importante. Aici. Perfect, aici va sta cufărul meu. Gata. Să punem în el ce nu ne-ar trebui.
trestia, culorile, cuieții, noroiul, nu știi niciodată că n-ai nevoie, piatra, scândurile, lemnul, mărul, o să mi se facă foame, cărbunele și cam astea ar fi. Să-mi pun sabia aici și să le aranjez frumos. Nu, să le pun așa. Să am întotdeauna un pic de mâncare și să merg pe afară să văd. Cred că mă voi duce într-o peșteră. Voi căuta trebuie să țin minte, întotdeauna am. Bun. Deci, să țin minte, în spate, cred că ar trebui să închid ușa. Și apoi voi veni. Da. S-ar putea să stau mai mult pe peștera respectivă dacă o găsesc. Perfect. Sper să-mi aduc aminte întotdeauna că casa va fi mereu în spate. Haide! Bun. Ar trebui să iau niște lână. Sau nu? Da. Încolo ar fi casa. Geamuri. Sau, dar n-am nevoie. Nu știu dacă o să explorez. Acolo ar fi. Oh, nu prea multe caracatițe. Și cred că e cam prea departe de casă. Da, prea departe. Oi! Oi! Sper să nu mai pierd și de data aceasta. Ok, aia ar fi destul. Îndreptăm. Perfect. Să mă întorc la casa mea. Acum știu drumul. Iar am auzit ceva ciudat și care nu-mi place. Ok, pe aici era. Aici. Nu. Mai încoace. Pe aici. Oh, nu iar. Uite torțele. Credeam că m-am pierdut din nou. Dar nu. Am ținut minte bine drumul. Atât aveam nevoie de o bucată de lână. Perfect. Hai înăuntru. Să închid și ușa. Haide.
voi arăta ce putem face cu lână și cu vopsea. Ar trebui să-mi iau vopseaua din cufăr. Unde am băgat cufărul ăla? Doamne, cât de uituc sunt. Ah, acolo. Uite-l. Galbenul. Și... da. Gata. Veți vedea ce voi face eu. Nu, aici. Punem lână aici. Și galbenul aici. Și obținem lână galbenă. Observați. Cred că dacă o mai pun o dată, nu. M-am gândit că așa se va întâmpla. Vă place cum arată? Mie da. Oricum, habar n-am ce o să fac cu lâna asta galbenă. Dar oricum să-mi pun culorile înapoi. Lâna asta va fi pentru orice eventualitate acolo. Sper să nu mă lungesc prea tare cu acest episod, dar cred că va mai dura. Ar cam trebui să mai fac niște cărbune ca să-mi pot face niște torțe. Nu? Da. Aoleu. Nu mai pot să mai am probleme. Ah, gata, știu cum fac. O să mă descurc eu. Cred că în următorul episod o să-mi iau multe lemn. Sau poate chiar în episodul ăsta, nu știu. Astea o să le transform în 4 pete. Ah, am zis că o să-mi fac un gard. Da, nu. Da. Nu, așa. O să mai fac niște scânduri. Gata, destul. Scândurile respective vor rămâne. Perfect. O să le transform și pe ele mai târziu în beze. Perfect, o să așteptăm un pic. Avem un cărbune și încă unul și gata, o să avem 4 în total. Perfect. Destul. Restul lemnului o să-l fac alte scânduri. Și uitați că am luat și... nu, și niște experiență. Ceea ce mie îmi convine. Să facem niște scânduri. Ok. Perfect. Sper să nu vă rețin prea mult, dar acest episod va fi mai lung decât toate celelalte. Pentru că o să fac mai multe lucruri acum că am descoperit programul cu care pot filma direct de pe calculator, nu mai folosesc aparatul de fotografiat pentru a filma. Și oricum acela nu avea nici destul spațiu pe card. Oh nu, oh nu, am zombie pe lângă casă, adică
S-a mișcat ceva și cred că erau zombi. Ia să mă culc eu să treacă și noaptea asta. Ei bine, să vedem ce e afară. Ok, perfect. O zi minunată. Gata, știu ce văzusem eu și am crezut că e zombie. Avem roșu, avem flori roșii. Ghicit ce înseamnă flori roșii. Normal, culoare roșie. O să stau pe aici, pe lângă casă. Ia să mă urc eu prin copacul ăsta. N-am putut. Nu contează. Oricum. Mi-a dat un puiet. Speram să fiu un măr. Dar n-am avut noroc. Nu contează. Data viitoare o să am. Haide! Bun. Ok. O să iau o singură floare. E destul. Ar trebui să mă întorc la propria... oaia! Te-ai cam rătăcit, micuțo. Da. Gata, destul. Mă voi întoarce la casa mea, care iar nu știu pe unde-i, dar măcar sunt mai aproape de ea decât celelalte dăți. Știți, simt că e aproape, dar nu o găsesc. Cel mai aiurea lucru. Nu. M-am dus rău. Nu! Unde se duce? Cred că e pe aici. Da, ar trebui să-mi pun torțe, multe. Pentru că... ce de ajutor mi-ar fi o mapă. O hartă, pardon. Nu e acolo. Zombie. Da. Cred că e pe aici undeva. Ok. Foleu. Haide. Ce mă nervează frunzele astea. Iar mă duc acolo.
Doamne. Cred că ar trebui să schimb iar în modul pașnic, că de mă prinde noaptea, măcar să caut casa și pe timpul nopții și să nu fiu atacat de zombie. Da. Nu aici. Haide. Nu. Pe aici. Da. Pe unde ar putea fi? Oh, Doamne. Da, ca să nu vă țin, revenim când suntem la bază. Da, deci n-am reușit să ajung la bază și vreau să vă spun că singurul lucru pe care putem să-l facem este pur și simplu să așteptăm până se face noaptea. Voi da pe normal ca să vină zombie să mă omoare și mă va da de la casă. Am încercat mai multe lucruri, dar n-am reușit să ajung, așa că vom decurge la acest lucru. Ok? Și ca să nu vă mai țin să așteptăm, după ce mă omoară, repornesc. La revedere! Ok, deci ne aflăm înapoi la bază și, după cum am spus, o să închid așa, pentru că am pierdut tot ce aveam, dar măcar m-am reîntors acasă. Ia să mă culc și după ce mă culc o să închid episodul. Sper că v-a plăcut și cred că am fost foarte stresat. La revedere!